Noi cei de la Angry Business, cu ceva timp în urmă, am depistat o formulă foarte ușoară de promovare, care noi spunem triple touch, nu știu de ce triple touch, dar dacă o să intrați și pe site-ul nostru angrybusiness.media, o să găsiți și multe articole pe blog scrise despre sistemul ăsta. Eu o să vă spun foarte succint în ce constă el. Triple touch e din engleză un fel de trei atingeri, dacă vreți să spunem așa, pentru că, în primul rând, noi avem nevoie de platforme de convertor. Ce e acela convertor? Site, landing page sau magazin offline sau cine are, nu știu, cine se ocupă de turism, are agenții de turism, sediu și așa mai departe. Deci convertorul care el poate să fie online și poate să fie offline. Deci, încă o dată, online sunt site-urile și landing page-urile pe care voi le aveți, despre care o să vorbească Alexandru un pic mai târziu. Offline sunt magazinele, showroom-urile, oficiile voastre, acolo unde primiți clienții voștri. Astăzi o să vorbim despre platforme de promovare. Ceea ce ați spus voi un pic mai devreme, SMS, Viber, Facebook, 3D9, acestea sunt platforme de promovare online. Dacă să vorbim de offline, care sunt platformele de promovare pe care ați putea să vă promovați? Așa. Leante. Ok. Am înțeles. Și următoarea chestie care, despre care ați spus voi de fapt acum, este satelitul. Pentru că flyerul de fapt este un satelit. Când vorbesc de platformă, de ce credeți că flyerul e satelit, dar platforma oare ce este? Locul unde împărțim aceste flyere. Pentru că, așa cum voi puneți un anunț pe 3D9, da? Anunțul îl puneți pe platforma de promovare 3D9, care este o platformă de promovare online. Dacă vorbim de flyere fizice, da, care noi le dăm și le împărțim, noi unde le împărțim? În stradă. Poftim? Exact. Păi iată, platforme de promovare offline e ceea ce spuneți voi. Intersecție, cutie poștală, dar iarăși, cutia poștală trebuie să indicați exact în ce casă, pe ce stradă și așa mai departe. Deci, pentru că cutii poștale sunt mai multe, corect? Mai multe case de locuit. Deci puteți să împărțiți în fiecare. Atunci când noi o să vorbim acum despre planul de promovare și ar fi corect să aveți un plan de promovare, cel puțin ar fi foarte comod pentru voi. Și sateliții sunt ceea ce spuneți voi. Flyer, banner. De ce bannerul este satelit, dar nu este platformă de promovare? Pentru că platforma este intersecția. Intersecția pe care se află bannerul. Pentru că voi doar nu spuneți că nii întrebește trei bannere prin oraș. Nu contează unde. Sau contează unde? Contează. Deci platforma este intersecția. Asta vreau ca să avem înțelegerea asta. Am, nu știu, birou, de exemplu, într-o cotitură unde oamenii nu prea îl găsesc. Ce faceți atunci? Puneți un panou informativ despre unde se află biroul vostru, indicați câți metri aveți până acolo și un număr de telefon. Corect? Deci îl puneți nu oriunde, dar îl puneți în preajma oficiului vostru sau magazinului sau showroom-ului. Deci dacă vorbim de sateliți, păi sateliții sunt banere, flyere, cărți de vizită. Este un satelit? În cazul cărții de vizită, cine este platforma? Eu. Corect, omul este platforma. Eu astăzi, dacă împart cărți de vizită Angry Business, înseamnă că eu sunt platforma de promovare. O platformă de promovare care se mișcă oriunde. Deci asta e ceea ce ține de offline. Dacă vorbim de online, care sunt sateliții? Online. Ați spus că vă promovați pe Facebook, pe Viber. Încă o dată? Nu. Noi am depistat că site-urile sunt platforme online. Haideți așa. Deci, platforme de promovare. Sunt două tipuri. Online și offline. Tot ceea ce începe cu 3DW, asta este platformă de promovare online. Adică, 3DW Facebook e platformă de promovare online. 3DW 3D9, 3DW Agora, 3DW IAMD și oricare alte platforme, site-uri pe care voi le consultați. Dacă vorbim de offline, încă o dată, care sunt platformele de promovare offline?
Încă o dată. Omul. Poate să fie omul. Om. Omul. Nu bannerul. Încă o dată. Intersecția. Intersecția pe care stă acel banner sau adresa exact strada. Automobilul. De ce automobilul? Pentru că putem spune mon lipici cu publicitatea noastră. Moldexpo, cum credeți, este o platformă de promovare offline? De ce? Pentru că puteți să mergeți voi acolo la diferite expoziții și să prezentați produsul sau serviciul vostru prin intermediul sateliților, care pot fi cărți de vizită, care pot fi flyere sau care poate să fie un banner cum este. Iată-l. El e satelit și el e satelit offline. Platforma de promovare care e în cazul dat? Sala. Sala, locația. Bun. Păi iată. Totul începe de la aceste platforme de promovare. Și vreau acum, în primul și în primul rând, ele pot fi online, pot fi offline. Apropo, televiziunea, cum credeți, de care platformă de promovare este, online sau offline? Apoi iată, de atât am desenat cercurile astea să intersectează, sunt anumite chestii care, iată aici, aici e TV-ul, de ce? Pentru că sunt anumite platforme care puteți să le priviți online. Nu știu, Publica TV îmi pare că are transmisiuni online și oricare din ele. Deci ele sunt aici. Aici nu mi-ați spus nimic de ziare, de reviste. Iată, ele sunt toate aici. Câți dintre voi se promovează în ziare sau în reviste? Un om. În ce ziar sau în ce revistă? Makler. Dar câți dintre voi s-au promovat în Makler? Online. Online tot. Ok. Generația 3 lipsește. Bun.